Persoana devenea violentă în mare parte psihologic, nu fizic, atunci când se simțea amenințată. Foarte mulți agresori vor avea tendința să fie foarte speriați. Femeia înțeleaptă în sensul popular este femeia care știe să tacă și își cunoaște locul. Păi asta este un bagaj care a fost transmis din generație în generație. Lumea știe, de taș și s-a regăsit că o văzut, o auzit. Ok, unii poate și-au trecut, poate îi pune pe gânduri. ...226 de persoane au murit în perioada anilor 2016-2019 în urma abuzului în familie în Republica Moldova. Cea mai tânără victimă avea 6 luni și a fost omorâtă cu pumnii de tatăl său aflat în stare de ebrietate pentru că plângea. Cea mai în vârstă victimă avea 94 de ani și a fost omorâtă de fiul său prin strangulare cu fularul pe motiv că nu-i făcea de mâncare și nu-i dădea bani. Mai mulți ani în urmă, chiar una din organizațiile noastre a oferit asistență juridică pe acest caz. O fată tânără a fost omorâtă în bătăi de către soțul ei. Și mama, avea un copil mic, mama fetei știa despre lucrul ăsta. Și atunci când au venit reporterii la ea și au întrebat-o, păi cine ați luat-o acasă? Și păi i-am spus fetei mele să fii poate mai înțeleaptă, să mai lasă mami, mai taci, cu poate cumva să treacă, să mai liniști el. Conform Centrului de Drept al Femeilor, care a analizat cazurile de abuz soldate cu decesul victimelor, 40-45 de femei mor anual din cauza violenței domestice. Totuși, termenul femicid încă nu este folosit de forțele de ordine pentru a descrie cazurile de violență domestică care sunt soldate cu decesul femeilor. Femicidul este destinația finală a violenței domestice, dar care sunt rădăcinile acestui fenomen? În căutarea răspunsului ne-am adresat la diferiți actori, majoritatea dintre care, prin activitatea lor zilnică, încearcă să diminueze efectele fenomenului violenței domestice în toate formele ei. La noi în țară, femeile tot timpul au avut mai puțin acces la resurse. Sună asta foarte tehnic, mai puțin acces la resurse, da? Sau mai puține drepturi, sau mai puțină libertate. De fapt, femeile au fost cumva restricționate la cadrul familiei. Pe de o parte, femeile lucrează, câștigă bani, sunt foarte autonome, sunt independente financiar, se dezvoltă mult, da. Pe de altă parte, în familie sunt cele care trebuie să-și cunoască, să-și urmeze un rol, da, care l-au avut încă de mici, să aibă grijă de casă, să aibă grijă de familie, să tacă atunci când este cazul, să fie femeia deșteaptă, da, care știe cum să țină familia. Și asta a fost cumva așa adus la rangul de asta de o calitate foarte faină, da, să fie o femeie deșteaptă. În rus se sună probabil și mai bine mudră jenщина, da, e mai mult un pic, înțeleaptă, da. Nu femeie deșteaptă, dar femeie înțeleaptă. Păi, dar femeie înțeleaptă nu vorbește despre niște calități de putere sau de a fi vocală, de a-și revendica drepturi. Femeia înțeleaptă în sensul popular este femeie care știe să tacă și își cunoaște locul. Păi asta este un bagaj care a fost transmis din generație în generație. Femeia trebuie să-și cunoască locul. Și locul ăsta nu și-l alege. Locul, rolul unei fete, unei fetițe, unei fete, unei femei este ales de către altcineva. Acest altcineva este de obicei tatăl, soțul, fratele mai mare. Da? Toată lumea, în special bărbații, au un cuvânt de spus cum trebuie să fie femeia, ce rol trebuie să aibă, să-și cunoască locul, ce trebuie să facă, cum să poartă, cum să reacționeze, până și ce trebuie să facă corpul ei. Aici toată lumea are ceva de spus. Deși există percepția greșită că mișcarea feministă merge împotriva bărbaților, egalitatea de gen ar fi benefică pentru toată lumea. Din cauza sistemului patriarhal, economia Republicii Moldova ratează în fiecare an de la 10 la 20% din valoarea PIB-ului înregistrat. Acestea sunt concluziile unui studiu realizat de Expert Group în 2020. Tradiția și prejudecățile de gen determină femeile să îngrijească de casă și copii până când aceștia vor putea merge la grădiniță. Femeile sunt învățate de a avea grijă de ceilalți. E ca femeile la noi, fetițele sunt învățate să aibă grijă de frățior, de camarazi de clasă, ele să-i dea copii. Noi, de mici
copiii, fetițe, sunt învățați să aibă grijă de ceilalți. Și atunci când tu ești învățată să ai grijă de ceilalți, tu înveți să presupui, să-ți dai seama care sunt emoțiile celuilalt. Să anticipezi nevoile. Și atunci noi suntem un pic cu mai multe instrumente în sensul ăsta. Și faptul că noi vorbim mai ușor între noi, prieteni, e mai social, mai bine văzut decât bărbații care s-ar întâlni să de vorbă, să vorbească despre altceva decât mașini și fotbal. De principiu, băieții de foarte mult timp și bărbații, în general vorbind, dacă vrei, să ne uităm la istoria modului cum au evoluat lucrurile, au fost învățați să fie disponibili. Disponibili pentru alții. Asta însemna, de fapt, ce? Că tu trebuie să fii undeva în exterior. Adică tu trebuie să mergi și să fii la muncă. Da? Dar la muncă asta înseamnă să nu fii acasă. Și atunci mesajul care le se transmitea era ăsta. Tu îți iubești familia dacă nu ești în familie. Tu ești mama unui băiețel de 9 ani. Cum îl educi tu în așa fel încât să te asiguri că în el niciodată nu o să crească această fire violentă? Vezi, noi deseori ne gândim că dacă eu am să învăț copilul meu, tu nu trebuie să fii violent. De fapt, noi trebuie să învățăm copiii noștri să-și manifeste ceea ce sunt ei. Deci am să-i spun în primul rând, am să validez ceea ce sunt el. Vorbim despre emoții, validăm ceea ce fiecare suntem. Noi nu mai avem nevoie să utilizăm forța ca să demonstrăm ceva. Tendința probabil a mai multor părinți sau societăți în general, dacă vrei, a fost să nu se prea preocupe de băieți. De foarte multe ori băieții sunt lăsați să se dezvolte cumva foarte așa ca buruiană, într-un fel de la sine. Și lăsați așa foarte des, ei vor apela la abuz și violență ca la o formă specifică mai des, sau mult mai des specifică și întâlnită la băieți decât la fete. În cazul fetelor mai des o să întâlnește agresivitate verbală sau socială. În viața de familie lucrul ăsta crește probabilitatea ca, de exemplu, bărbații să folosească preponderent abuzul fizic, iar femeile preponderent abuzul psihologic. Sunt momente când o femeie merită să fie bătută. De această părere sunt 40% din bărbații și 19% din femeile care au participat la un studiu realizat de Centrul Parteneriat pentru Dezvoltare. Femeia este responsabilă, în opinia peste 40% din acești bărbați, și pentru cazurile de viol. Iar dacă acestea au o reputație proastă sau nu au opus rezistență fizică când erau violate, atunci aceste cazuri nu pot fi considerate viol. Femeilor le spune în cârcă, da, dacă pot spune așa, două seturi parcă de abilități. Da? Pe de altă parte trebuie să fie femeia dorită, frumoasă, sexuală, să trezească dorință, să trezească poftă de sex. Da? Și aici vine la bagaj o grămadă chestii, cum ar fi sexualizarea corpurilor, învinovățirea sau blamarea ei dacă se întâmplă ceva cu corpul ei. Cum rămâne cu violența sexuală? Ea de unde se naște? Prin necunoaștere. Cred că trebuie să dăm aici definiția violenței sexuale, pentru că mi se pare că foarte puțină lume înțelege cu adevărat ce înseamnă asta, mai ales într-un cuplu de soț și soție. Într-adevăr, lucrurile niciodată nu sunt alb sau negre, da? Și noi putem spune așa, teoretic, are loc o violență sexuală atunci când una din persoane este supusă unor activități sexuale fără dorința ei. Ea nu-și dă consimțământul. Însă noi, studiile recente mai ales, arată că niciodată nu e da, nu. Da? Sunt o mulțime de zone de astea de gri în care femeile o să spună da, când de fapt nu e un da. Pe de altă parte, paradoxul ăsta, mitul de femeia sfântă, dătătoare de viață, gospodină, mamă, soție perfectă, care dincolo de acest mit nu mai adaugă niciun conținut. Ne uităm în infrastructura din oraș. E adaptată pentru acest cult al mamei, da? De exemplu. Cultul mamei sau sfințenia aceasta trebuie însoțită de lucruri practice. Și că aici este o chestie, ce înseamnă societate patriarhală, accesul la resurse. Accesul la resurse înseamnă nu doar faptul că femeia are anumite responsabilități în familie sau în societate care nu le au bărbații și care sunt mai greu de dus. Da? Dacă este cultul femeilor și mamelor, atunci fă așa ca serviciile medicale ginecologice să fie normale, da? Femeile să nu fie umilite, să nu fie supuse acestei violențe obstetrice. Cultul mamei. Păi, în câțiva ani în urmă a fost petiția la 100 de femei care au trecut prin niște experiențe
greu de imaginat. Da? Cum au fost umilite, rău tratate din punct de vedere medical. Păi asta tot e un fel de violență structurală. Păi alucă bani atunci pentru asta. În această toamnă, chiar în ajunul Conferinței Internaționale pentru Prevenirea și Combaterea Violenței față de fete și femei, rapperul Marin Crețu, cu numele de scenă Capușon, a lansat o piesă care a pornit mari dezbateri. Pe de o parte, unii l-au acuzat pe interpret că promovează sau normalizează violența în cuplu, pe de altă parte, fanii acestuia i-au mulțumit că a publicat o piesă în care aceștia s-au putut regăsi. Cel mai des eu mă inspir din ce se întâmplă la noi, în țară. Mie îmi place să o iau la modul serios și atunci am intrat în rădăcini. Ce înseamnă rap? Înseamnă glasul societății cumva în care trăiești și atunci asta este rapul nostru. Este revolta noastră, asta se întâmplă la noi. Cum ai descrie tu relația pe care ai arătat-o în această piesă? E o relație cu multe pretenții din ambele părți și o relație, aș spune eu, nesănătoasă din start. Comentariile la video sau dacă vrei, poate chiar deschizi clipul pe computer ca să le vedem mai mari. Situația ilustrată este crudă și are scopul de a atrage atenția cât este de greșit, oricum s-ar fi ajuns la acea rutină. Mai sunt și persoane care fac mare confuzie și cred că este vorba despre un fel de exemplu. Se poate înțelege greșit, nu suntem toți genii, dar citind descrierea clipului se vede clar că este pentru a înțelege ce înseamnă abuzul domestic. Iată, de exemplu, eu citesc așa un mesaj. Oare numai eu mă regăsesc în aceste versuri? Versurile, melodia trec prin fiecare por al pielei, are un acel ceva inexplicabil, un fel de imn al relațiilor actuale. Și urmează un comentariu de la o femeie, astea două de mai sus scrise de bărbați. Voi cei care vă regăsiți în tot clipul versuri, voi înțelegeți că nu așa trebuie să arate o relație? Fie că ești bărbat sau femeie, nu ești obligată să stai într-o astfel de relație sau să rabzi umilită. Ai luat și ai plecat. Mie mi se pare foarte curios că oamenii, în special băieții sau bărbații, nu știu care este vârsta lor, se regăsesc în acest personaj. Și sunt oameni care locuiesc la noi în țară, au avut sau sunt în continuare în relații de genul ăsta. Lumea știe, de asta și s-a regăsit că au văzut, au auzit. Ok, unii poate și-au trecut, poate îi pune pe gânduri. Unele estimări arată că aproape jumătate din femeile cu vârsta cuprinsă între 18 și 74 de ani au fost supuse hărțuirii sexuale. O treime din femeile din Moldova care au avut vreodată un partener intim au fost supuse unui tip de violență. Ce am observat este că violența foarte frecvent apare în anumite momente de tranziție a familiei către o anumită etapă. De exemplu, apariția unui copil sau șomajul unei dintre parteneri sau, dimpotrivă, schimbarea statutului economic. Și nu contează înspre rău sau înspre bine. Ne-ai povestit cum te-ai confruntat cu violența domestică. În contextul discuției noastre, care crezi tu că au fost, în cazul tău, rădăcinile violenței? Aș spune chiar suntem în subiect. Persoana devenea violentă în mare parte psihologic, nu fizic, atunci când se simțea într-un fel amenințată în ce sens? Dacă mă simt nu suficient de bun, da? Dacă am impresia că cineva e, nu știu, mai bun ca mine sau atunci când am impresia că eu am riscul, nu știu, să plec sau să devin mai bună sau de parcă ar fi o chestie de concurență. Și atunci când persoana simțea lucrul ăsta, simțea amenințată în sensul ăsta, intern, pentru că extern amenințată de ce? Că nu-l băteam sau... Atunci apăreau unele fraze, unele chestii care te coboară pentru ca să asigur că eu continuu să am o dominare, eu continuu să am o influență asupra ta. Și atâta timp cât tu te consideri mai jos ca parchetul, eu sunt sigur că tu nicăieri nu-ți pleci. Cum ai reușit tu să ieși din această ecuație? Țin minte, pe vremea aceea aveam așa un fel de grilă în interiorul meu, grilă a timpului și a capacităților mele. Și deci eu am nevoie de timp ca să pot să plec și în același timp știam că dacă eu am să aștept prea mult, eu n-am să pot să mă duc. Pentru că starea mea emoțională o să fie așa încât tu nu mai
încă tu nu mai pleci nicăieri. Și atunci eu spunem așa, mai stă un pic, că îmi trebuie timp să pot să mă duc, dar nu prea mult. Fenomenul sau cazuri de violență în familie sunt individuale, sunt acolo undeva în mijlocul familiei, unde nu au acces sau dacă au acces cunoscuții familiei respective sau vecinii, iar ajungem la ideea că nu sunt raportate astfel de cazuri. Și cum spuneam, sunt și mai puțin cazurile plăcute când factorul uman, angajații poliției nu iau acele măsuri prompte și nu merg conform principiului toleranță zero față de astfel de cazuri. În martie 2017, pentru prima dată în Republica Moldova, a fost instituit Ordinul de Restricție de Urgență. În 2022, polițiștii au eliberat aproape 5.000 de astfel de ordine, iar instanțele judecătorești au emis 652 de ordonanțe de protecție a victimelor violenței în familie. Poliția este în drept de a elibera ordin de restricție de urgență. Ce ar fi ordin de restricție este un act administrativ eliberat de poliție până la 10 zile, care are menirea de a asigura imediat protecție victimei, cât și familiei ei în diferite circunstanțe, fie la domiciliu, fie în strandă sau în alte locuri. Dacă să ne referim la alte măsuri de protecție, astea ar fi ordonanța de protecție care vorbeam, care este eliberată de către instanța de judecată până la 90 de zile. Perioada cât este depusă cererea pentru ordonanța de protecție nu excedă măsurile de protecție oferite prin ordinul de restricție. Deci există cumva o consecutivitate a măsurilor de protecție. De cele mai dese cazuri, resorul familial este informat aici la centru despre delimitarea între conflict și violență, ce este. Pentru că ei de regulă afirmă faptul că nu există familie fără violență și noi spunem că nu există posibil familie fără conflict, dar conflictul și violența sunt absolut două lucruri, categorii diferite. Agresorii familiari sunt diferiți și diferit de identificat. De exemplu, sunt agresori familiari foarte impulsivi, care toate lucrurile astea se văd, se cunosc, și sunt agresori familiari mai inteligenți, care ei în societate sunt niște specialiști foarte buni, cu niște recomandări foarte bune, probabil și cu simțul umorului, dar acasă, ajungând, devin cu totul alte persoane și, de fapt, acele persoane care manifestă agresivitatea după ușile închise sunt mult mai periculoși, din considerent că este foarte greu de identificat. Și deseori aceste persoane ocupă funcții destul de importante, ori au statut financiar mai ridicat și toți agresorii familiari îi leagă una. Faptul că ei doresc să menție sau să deție putere și controlul asupra familiei, asupra stării financiare, asupra deplasărilor, asupra pasiunilor, asupra cunoscuților, asupra serviciului, absolut la toată viața de zi cu zi a victimelor. Asta este comun pentru absolut toți agresorii, putere și controlul. Există anumite trăsături care le poți găsi preponderent în majoritatea cazurilor. Asta este, cum spuneam, o anumită rigiditate în gândire. Exemplu clasic e dacă eu sunt bărbat înseamnă că ABC și dacă tu ești femeie înseamnă că ABC. Dorința de a avea tot timpul dreptate și insistența de a face tot posibilul pentru ca să fie așa cum am zis eu. Și după asta, foarte mulți agresori vor avea tendința să fie foarte speriați. Foarte speriați, înfricoșați. De ce ca asta să nu se descopere? Deci ei înțeleg că ce fac ei o să fie judecat de alții. Desigur. Orice bărbat înțelege, orice om, dar acum dacă vorbim despre statistici, da? Orice bărbat înțelege că nu este absolut nimic drăgostos în a-ți umili sau în a-ți lovi partenera. Serviciile centrului sunt gratuite. Aici pot să se adreseze și binevol persoane care conștientizează de sine stătători de faptul că sunt agresori și ceea ce fac ei este violență și duce la destrămarea familiei. Dar, de regulă, 99% din persoane sunt obligați, prin intermediul instanței de judecată, de a parcurge acest program. Și în cazul în care ei sunt obligați să facă acest lucru,
și nu le fac, ischivează cumva, în privința lor se deschide dosar penal și asta prevede de la 3 ani de închisoare. Este foarte important ca agresorul să ajungă până la centru, pentru că doar aici îl conștientizează de faptul că este agresor și tot ce s-a întâmplat în viața sa este doar din vina lui. Pe când agresorii care nu frecventează centru, ei rămân cu aceeași idee și probabil undeva chiar acumulează ură față de victimă și revenind acasă se răzbună față de ea. Și actele pot fi tot mai severe și mai severe. Cei care sunt agresivi, abuzivi, violenți, astea sunt oameni care sunt slabi, imaturi, incapabili să suporte consecințele acțiunilor sale, speriați, dar convinși de faptul că dacă a funcționat odată și nu au existat consecințe imediate, poate n-a fi și a doua oară. Evident, sunt și situații când oamenii încearcă deja să profite de, statutul pe care îl au, că sunt, preoți, că sunt primari, că sunt angajați, deci și folosesc uneori asta ca și șantaj. Rolul femeii în societate este menționat în tot ce ne înconjoară, de la literatura clasică studiată la școală până la discursurile unor politicieni care ne invită la ceai. În ultimii ani, sondajele într-adevăr arată o evoluție pozitivă. Totuși, 48% din populația Republicii Moldova continuă să creadă că îngrijirea familiei și a copiilor este responsabilitatea femeii. Înțeleg corect că tu vezi drept una din rădăcinile violenței sistemul ăsta patriarhal în care noi am crescut? Eu cred că da, dar probabil este foarte simplist, doar să spunem așa. Sistemul patriarhal este cumva în cuvântul ăsta sau în expresia asta intră mult. Aici este și normalizarea violenței, da? Și justificarea acestea, și blamarea victimii, și miturile astea care înconjoară violența, că e alcoolism, că e sărăcie, că e din cauza stresului, că sărmanii bărbați și agresorii trebuie să treacă niște programe de reeducare și consiliere și tot o să fie bine, știi? Deci aici sunt foarte multe lucruri care când începi să tragi de ele, vezi că tot încolo duc, tot în sistemul ăsta unde noi ne-am obișnuit să ne gândim că da, bărbaților li se iartă anumite lucruri care niciodată nu vor fi iertate femeilor. Găsim rădăcinile violenței în toate etapele vieții noastre, pentru că violența nu înseamnă doar bătaie sau vânătăi. O glumă aparent nevinovată, o operă de artă cu mesaje sexiste, felul în care ne educăm copiii, diferența de salarii în funcție de sexul angajatului, neglijarea sănătății mentale și multe altele contribuie la amploarea problemei. Sexismul este peste tot, inclusiv în fiecare dintre noi. Important este ce facem cu el, cum îl recunoaștem, cum luptăm cu el, cum reparăm greșelile și cum prevenim repetarea lor. Dacă ești victima violenței sau dacă ești martorul unui caz, nu închide ochii. Apelează la telefonul de încredere pentru fete și femei.